Cele mai des întâlnite probleme la aplicarea culorilor sunt fie problemele care apar la culorile nesaturate, fie problemele care apar la culorile saturate. Așa că haideți să lămurim împreună ce tipuri de probleme pot să apară, din ce cauză și cum putem să le rezolvăm. Așadar, ce înseamnă o culoare nesaturată? În principiu, o culoare nesaturată poate fi foarte ușor identificată, chiar și cu ochiul liber. Sunt culorile cu aspect mai lejer, mai translucid, ușor vitraliu, aș putea să spun, cu aspect de vitraliu. La acest tip de culori, unele dintre voi reclamă faptul că nu reușesc să asigure acoperirea perfectă. Ok, haideți să vedem cum putem să rezolvăm asta. O să facem două unghiuțe, să spunem așa, una cu așa da și una cu așa nu. Secretul în a obține o culoare uniformă în cazul acestor culori nesaturate cu aspect translucid constă în a aplica straturi într-un mod cât mai uniform cu putință. Așadar, la aplicarea primului strat mă voi focusa foarte tare pe a aplica un strat uniform, chiar dacă asta presupune că nu mi-am asigurat perfect acoperirea. Așa ar trebui să arate primul strat. Asta înseamnă că nu avem densități diferite de culoare, ci pe toată suprafața unghiei avem aplicată o culoare uniformă. Acoperirea perfectă și densitatea culorii vor fi asigurate de cel de-al doilea strat. Cel de-al doilea strat nu este absolut necesar să fie aplicat foarte subțire. În cazul culorilor nesaturate nu există riscul problemelor la polimerizare, adică culoarea să se încrețească sau să apare probleme din punctul acesta de vedere. Dacă așa arată o culoare din categoria așa da, o să încercăm să exemplificăm și cum poate să apară aspectul neuniform și densități diferite de culoare pe suprafața unghiei. Voi dramatiza puțin defectele de aplicare pentru tipsul așa nu, dar în felul acesta voi reuși să fiu mai explicită pentru ceea ce vreau să vă explic. Nu ar fi corect ca primul strat să fie aplicat cu densități mari de culoare. Dacă voi avea zone în care culoarea va fi foarte rară, foarte subțire aplicată și alte zone în care îmi voi descărca o cantitate mai mare de produs, din păcate, problema nu se va remedia nici la aplicarea celui de-al doilea, și de cele mai multe ori nici după aplicarea celui de-al treilea strat. Așadar, rămâne foarte important să respectați tehnica corectă și cel mai important secret ar fi să aplicați, începând cu primul strat, o culoare foarte uniformă. Repet, chiar dacă asta ar însemna că nu avem încă acoperirea perfectă și aspectul este încă ușor translucid. Se vede placa unghială prin culoare. Așa da și așa nu. Dacă am lămurit cum stau lucrurile în cazul culorilor nesaturate, ne vom înclina acum asupra problemelor ce pot să apară în cazul culorilor saturate. Și cred că cel mai ok ar fi să lămurim ce înseamnă de fapt o culoare saturată. Și în cazul culorilor saturate putem identifica cu ochiul liber dacă este sau nu o culoare saturată. Culoarea saturată e o culoare care are o cantitate foarte ridicată de pigment în conținut, de cele mai multe ori cu un aspect foarte păstos și cu o densitate ridicată. Uneori aceste culori conțin și pigment alb. Cele mai des întâlnite probleme în cazul culorilor saturate ar fi acelea că acestea se pot fie încreți imediat după ce scoatem mâna din lampă, fie se exfoliază la scurtă vreme după terminarea manicurii. De ce apar aceste probleme?
Așa cum am spus, datorită faptului că conține foarte mult pigment de culoare, în cazul în care culoarea este prea gros aplicată, pigmenții variază practic lumina UV, care nu mai poate să pătrundă până în profunzimea produsului și asta înseamnă că se va usca doar o peliculă de suprafață, iar în interior oja rămâne crudă, neuscată, nepolimerizată. Așadar, tot ceea ce trebuie să facem în acest caz este să aplicăm straturi de ojă subțirele, în straturi moderate. Chiar dacă puterea de acoperire a acestor culori este foarte mare, încercați să evitați tentația de a vă asigura acoperirea perfectă din primul strat. Puteți eventual să reveniți cu un al doilea. Încercând de la primul strat să vă faceți acoperirea, de aici tentația să vă aplicați straturi prea groase. Aplicăm așadar 2 straturi, fiecare dintre ele subțire. Aplicăm și un al doilea strat, la fel de subțire ca și primul. Așadar, până aici avem culoarea aplicată corect, din categoria așa, da, check. Dar haideți să vedem acum ce se poate întâmpla și dacă nu respectăm tehnica corectă pentru culorile saturate și vom aplica un strat dens. Aplicarea de straturi prea groase, așadar, în cazul culorilor saturate, va conduce la aspectul încrețit al ojei semipermanente și ulterior chiar și la exfolierea acesteia. Așadar, ca și concluzie de final, rețineți, avem culori nesaturate, cele care au aspectul ușor translucid sticlos, și culori saturate, cele care au o cantitate foarte mare de pigment în conținut și un aspect dens, păstos. Pentru fiecare dintre ele pot să apară dificultăți la aplicare și probleme, dar există și soluții cu tehnica corectă. Foarte important în cazul culorilor nesaturate să aplicați începând de la primul strat, straturi foarte uniforme, da, fără densități diferite de culoare, pentru că ulterior nu vor mai putea fi remediate. Iar în cazul culorilor saturate, foarte important, doar atât să rețineți, să aplicați straturi de culoare subțiri. Aplicarea unui strat prea gros va conduce la nepolimerizarea corectă a culorii și implicit la încrețire și exfoliere.